Mă trezesc cu mintea grea și cu pereții care parcă se clatină. O cameră mică în care gândurile fac zgomot mai mare decât chitară. Trag aer în piept și simt cum totul se strânge în colțul pieptului, ca o undă care caută un loc să explodeze din interior. Pașii mei merg automat fără direcție clară, iar orașul îmi vorbește prin ferestre murdare și uși lăsate deschise. Parcă orice atingere arde, parcă orice lumină e prea crudă pentru ochii mei obosiți. Las distorsiunea să intre în vene, pentru că e singurul sunet care se potrivește cu ritmul meu din dimineața asta. Și simt cum o parte din mine cade, în timp ce alta se ridică încet, ca și cum aș fi prins între două lumi care nu se ating. Strig fără voce, dar simt cum se rupe ceva în mine, într-un fel ciudat, eliberator. Dă-mi o chitară și lasă mâna să tremure, căci uneori doar zgomotul mă ține întreg. Așa trăiesc între o liniște grea și un haos care mă face să respir din nou. Merg pe stradă și simt cum asfaltul rece se lipește de tălpile minții, iar oamenii par umbre care trec fără să vadă nimic. Îmi trag jaca peste umeri, nu pentru fric, ci pentru gândurile care vin din toate părțile. În mine sunt lucruri pe care nu le-am spus, durere care s-a adunat în straturi și nu mai știe să plece. Uneori vreau să fug, alteori vreau doar să stau pe podea cu chitara și să las totul să curgă fără reguli, fără ritm corect, doar vibrație brută. Sunetul mă ia de mână și mă trage înapoi în mine, ca un prieten vechi care nu pune întrebări. Și simt cum se rupe liniștea și în spatele ei apare puțină viață, ca un fir subțire care îți spune să nu renunți. Strig fără voce, dar simt cum se rupe ceva în mine, într-un fel ciudat, eliberator. Dă-mi o chitară și lasă mâna să tremure, căci uneori doar zgomotul mă ține întreg. Așa trăiesc între o liniște grea și un haos care mă face să respir din nou. Stau pe marginea patului și simt cum lumea se repetă, aceleași gânduri, aceleași cereri, aceeași luptă cu mine însumi. Dar în ritmul ăsta neregulat există o scânteie, mă împinge să nu mă las tras în jos de tot ce doare. Vreau să rup corzile, să las feedback-ul să umple camera, până când nu mai audim nimic decât acea liniște ciudată de după furtună. Știu că nu sunt singur, că mai există oameni cu aceeași apăsare ascunsă, care caută un sunet în care să se regăsească, pentru ei când și pentru mine și pentru tot ce nu poate fi explicat în cuvinte scurte. Strig fără voce, dar simt cum se rupe ceva în mine și nu mă mai sper.